De ce nu are mamă orice pui? De ce atâta jale în ochii lui? De ce răsare soarele altfel când ești pe lume singur, singurel? De ce culorile parcă n-au viață și roai lacrima de dimineață? De ce atâta beznă în lumină când tot aștepți și știi că n-o să vină? Ai fi iubit-o mult, de bună seamă, de-ai fi avut pe lângă tine o mamă. Ai fi îmbrățișat-o cu iubire și ai fi știut ce înseamnă fericire. De ce nu are mamă orice pui? De ce nu orice mamă are pui? Și dacă totuși e și pui și mamă, de ce nu la iubire se îndeamnă? De ce s-a întors pe dos natura întreagă? Doar Dumnezeu mai poate să înțeleagă. Când n-ai, atât de mult o mai dorești, iar când o ai, nu știi să o prețuiești. De când păcatul a intrat în lume, viața nu-i decât deșertăciune. Ce-i dulce, ți se pare amărui, și parcă nu-i nimic la locul lui. Familia e o joacă de copii, copiii niște simple jucării. Ce-i bun e rar și răul tot mai des, iar dragostea miroase interes. Ca o furtună biciuie năpasta și nu-i nimic stabil în lumea asta. O rază doar va lumina mereu și asta-i dragostea lui Dumnezeu. El ne încălzește sufletul stingher, ne îmbogățește traiul efemer. El este pâine pentru cel sărman și bunul tată pentru mulți orfani. Și dacă n-are mamă cât un pui, găsește-i, Doamne, mama fără pui. Și adună-i Tu într-un cămin frumos, plin de iubirea Domnului Hristos. Să nu răsară soarele altfel, să nu mai fie singur, singurel, culorile să prindă un pic de viață și roa să zâmbească din verdeață. Să nu mai fie beznă în lumină, să fie așteptarea mai senină. Și noi să nu mai fie jale grea, să vie, Doamne, împărăția Ta.